băieții n-au măsură și se știe de la Eva că femeile vor pulă. Fără gene masculine sunt o antifeminină. De la 14 ani în sus n-ai voie să fii virgină. Număr trupele din țară, personalități marcante. Ca să fii mai specială, nu ți-o tragi ca celelalte. 10 cm diametru în pizdă ai. Știe măta la ce vârstă ai avut primul futai. Să te mănânce în pizdă nu implică aceea sete ca atunci când vrei să faci sex într-un liceu de fete. Sondezi destul de profund să nu fac apel la Dex. Bagă toată pula în pizdă dacă nu fă sex. Tu și prietena ta și tot grupul de necate. Am un vorbă pentru voi, arătați perfect din spate. Pentru tine și ai tăi. No, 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 nu dau fundul la bătaie. Presupun că te-ai convins că și-o fată are coaie. Pentru tine și ai tăi. No, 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 nu dau fundul la bătaie. Presupun că te-ai convins că și-o fată are coaie. Fără voie de nevoie, are voie mai existi. Aici nu e rost de pizdă și bărbații sunt muiști. Când fele doar acțiune, penetrezi pervers pe blat. De ce crezi tu că o femeie trebuie să o dea pe cenzurat? Nu te lua de ale mele că mă iau de pula ta. Episodul următor, tând pe pizde eu și ea. Să vedem puțin respect că nu ardem pe oral. Vrei să fiu înconjurată de un abis sentimental. Tolerezi mișcări non-vaginale, fizic să spargi viața. Crezi că dacă ești pe scenă o pizdă nu sparge fața? Și îmi pare rău mereu că îți vorbesc cu cinism. Iartă-mă că dau dovadă de atâta romantism. Dacă vrei voi fi a ta până în pragul disperării. Jur că o să fiu aici până la capătul răbdării. Și să închid mai zic ceva, să vedeți aici cultură. Crede-mă că și bărbații pun gurița sub centură. Pentru tine și ai tăi.